Administrația locală pregătește un proiect nou, reabilitarea și modernizarea zonei Piața Centrală, proiect ce a fost inclus anul trecut în strategia de dezvoltare a municipiului Roman și urmează să intre în dezbatere publică. Obiectivele proiectului sunt restructurarea spațiilor auto și pietonale, construirea unui pasaj auto și a unei parcări subterane, reabilitarea halei centrale și modernizarea spațiilor din zona Potcoavei. Și veți vedea un proiect care trebuie să fie ancorat în ceea ce înseamnă legislația de mediu, legislația pe sănătate publică. Nu poți să gândești un lucru făcând abstracție de anumite acte normative care îngrădesc o activitate tocmai prin faptul că urmăresc o bună desfășurare în vederea sănătății publice. De aceea trebuie să vedem locuri de parcare, depozitare. Sunt mai multe lucruri care sunt în analiză și în interrelaționat între diferite echipe de lucru, care răspunde din partea mediului, care răspunde din partea sănătății publice, care răspunde de sanitar, partea sanitar-veterinară, constructorul, SFI-istul fiind cel care până la urmă circumscrie toate aceste informații. Interesant este că și PSD Roman vine cu un proiect de modernizare a pieței și prezintă chiar și detalii despre cum ar trebui să arate o piață în 2016. Cu privire la ideea aceasta de proiect, Laurențiu Leureanu a precizat: nu faceți confuzie între idei și proiecte. Da? La fel cum nu trebuie să faci confuzie între vorbă și faptă. Când vorbim de proiect, trebuie să existe studiu geo, studiu topo, studiu de fezabilitate, analiză cost-beneficiu, structură pe rezistență. Deci ăsta înseamnă un proiect. Faptul că eu spun că mâine voi lansa o rachetă din municipiul Roman, ăsta nu e un proiect, ăsta e o idee. Faptul că și altcineva susține nu poate decât să mă bucure și să confirme faptul că ideea mea a fost bună. De 10 milioane de lei ar fi nevoie pentru proiectul administrației publice locale. Dacă nu va fi finanțare europeană, banii vor veni din bugetul local.